Bună ziua, Trișcă Narcis mă numesc. Vreau să vă prezint o încălzire în pardoseală pe sistem Tucker cu țeavă Uponor. Avem polistiren extrudat de 5 cm cu folia printată cu reflexie de aluminiu. La intrare zonă avem pas de 5. Acum facem aerisirea sistemului. Distribuție cu multistrat, piesă de sertizare și un mic grup sanitar. Termostate, țeavă multistrat de 26 preizolat și central. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă doresc o zi bună.